Salutare! Povestea mea începe în baia casei mele, într-o duminică dis de dimineață, unde mă pregăteam să merg la biserică. Așa că știți și voi, tot ritualul, spălat pe față, spălat pe dinți, bărbierit, aranjat, parfumat, să dau bine la biserică. Termin tot ritualul de înfrumusețare și zic, gata, hai la biserică, Marine. Așa că ies din casă și o iau frumușel pe jos până la stația de autobuz, unde urma să aștept autobuzul să merg spre biserică. Autobuzul a venit relativ repede, lume multă nu era pentru că era 7 dimineața, m-am urcat, aveam de mers vreo 3 stații. În 7 minute deja ajunsesem la poarta bisericii, iar înăuntru lume multă, hărmălaie, zic, băi, ce-o fi? Pe treptele bisericii, clopotarul, o maică, dascălu, o reporteriță, doamna de la lumânări, toți strânși în jurul unei cutii. Eu, curios din fire, mă apropii de doamna Geta, de cutia buclucașă și de reporteriță, să vedem ce se află înăuntru. Asta îi lua interviul lui doamna Geta, care se ocupă cu vânzarea de lumânări, brățări sfințite, icoane sfințite și tot felul de alte lucruri prin biserică, fiind mâna dreaptă a preotului. Și doamna Geta îi spunea reporteriței, am găsit în această dimineață cutia pe scările bisericii cu un bilet lipit pe ea. Iar pe bilet scria mare: donație din toată inima, sper să vă folosiți de ea cât mai mult timp. În timpul ăsta apare și părintele Părăluț Vasile, care tocmai se întorcea de la Dragonul Roșu, de unde luase niște icoane, brățări, știți voi, chestii de genul. Văzând ce este în cutie, a început să blesteme de toți sfinții, își făcea cruce, zicea lucrarea satanei a intrat în biserică, urlând din toate puterile, băi, să vină cineva să ia blestemăția asta de aici, că simt cum îmi pierd harul. Dar ce să vezi, nimeni nu se încumeta să pună mâna pe lucrarea diavolului. Dascălul Georgel vine, se uită în cutie, își face o cruce cât casa de mare și galben la față o ia la fugă. Într-un final, groparul și cu clopotarul bisericii strâng din dinți, își fac curaj, iar după ce își fac câte o cruce mare, ia într-un final cutia și pleacă cu ea în fundul cimitirului, săpând o groapă foarte adâncă unde pun cutia să nu o mai dezgroape nimeni niciodată. Reporterița o întreabă pe doamna Geta, și până la urmă ce era în cutia aceea? Ei, fata mea, era o casă de marcat fiscalizată, la care eu nu am putut să mă abțin și râzând în hohote strigam, ha ha ha, satana!